Frumoși mei tauri, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna octombrie, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în taur. Să vedem ce mesaje mai are de auzit taurul de pe acest canal și de la aceste minunate cărți de oracol. Începem. Primul mesaj pentru voi: flexibilitate. Ok. Oportunitate. Interesant. Și repetiție. Relaxare, ok. Repetiția este mama învățăturii, însă când se repetă oportunități peste oportunități, ar trebui să începem să observăm că există un tipar, poate un tipar inflexibil aici, da? E ca și cum am obișnuit, domne, să tac, să înghit, să dau oportunități peste oportunități și aici e vorba de a observa acest aspect. Poate că unii dintre voi aveți nevoie să deveniți flexibili în ceea ce vă privește, nu în ceea ce privește oportunitățile astea pe care le dați poate altora care nu merită și tot repetați așa un scenariu, da? Același scenariu se tot repetă în viața voastră și poate voi nu învățați. Aici este despre, ok, dragă taur, e momentul să începi să te relaxezi, dar nu să te relaxezi, să te duci să te culci, pentru că asta îți place ție, sau cel puțin taurul își recuperează forțele prin somn, da? Și vă vorbește din nou o persoană care are de-a face cu un taur de mulți ani de zile și știu că recuperarea taurului se face prin somn. Da, poți să dormi, nu e niciun fel de problemă, dormi, însă când te trezești, hai să vedem, mintea limpede ne arată unde putem să fim flexibili și unde nu mai merită să fim atât de flexibili, dând oportunități, peste oportunități, fără să vedem de fapt un avans. De ce spun că nu vedem un avans? Pentru că în această fotografie, dacă ne uităm cu atenție, avem imaginea unei scări, da? Trepte, sunt trepte, pe care acest melc, săracul de el, urcă treaptă cu treaptă, ajunge în vârf și când ajunge în vârf, uite cum ajunge din nou la baza acestor scări. Da? Asta înseamnă că m-am chinuit să ajung undeva, da? Da oportunitate, am ajuns undeva în vârf și când am ajuns în vârf, pac, din nou, m-a trântit la pământ situația sau, nu știu, faptul că am dat o oportunitate unde nu se merita pentru că am ajuns în același punct. De-aia spun, culcă-te când te trezești, încearcă să calculezi tu așa în mintea ta, pentru că taurul este foarte rațional și vezi că poate prea multă flexibilitate sau prea multă adaptabilitate la situație și dând oportunitate peste oportunitate nu este cea mai bună variantă, să spunem, da. Hai să vedem ce alte mesaje mai are taurul de auzit. Nu știu la ce se referă, voi știți că e vorba de un job, că e vorba de o relație, fiecare să-și așeze mesajele acolo unde știe că repetă un tipar. Avem 9 de bâte. Va fi nevoie de mai mult ca să te învingă. Aici e ca și cum ceva sau cineva din viața ta, căreia tu îi tot dai oportunități, ți-a adus destul de multe răni, să spunem, da? Această persoană din această imagine are o lumânare în mână, are lumânări pe această masă, lumânări care s-au stins, probabil că sunt oportunitățile pe care tu le-ai dat. Însă acele lumânări i-au produs niște răni acestei persoane pentru că a crezut în respectivele șanse pe care le-a dat. S-a fript de multe ori, este plină de răni pe mână, pe braț, dacă vedem are plasturi puși, da? Însă încă mai crede, cumva îmi vine să spun crede în ultima șansă, poate că încă ești sau ești pe punctul
de a mai da o șansă, o ultimă șansă unei situații, relații, dar probabil aici repetiția asta care apare vrea să ne spună că probabil vei ajunge în același punct. Însă, aici e vorba despre tu trebuie să experimentezi și să vezi dacă ajungi în același punct. Pentru că mesajul noului debut îți spune că chiar dacă au existat foarte multe rând, tu încă poți. Încă mai ai putere, încă mai poți suporta o altă dezamăgire în cazul în care vorbim despre faptul că se va repeta scenariul. Așadar, va fi nevoie de mult mai mult ca să te învingă. Chiar dacă nu va funcționa nici această ultimă oportunitate, nu vei muri, stai liniștit. Tu vei fi în continuare cel care ești. 7 de cupe. Nu toate opțiunile mărețe care ți se oferă vor fi opțiuni mărețe pentru tine. 7 de cupe este cartea păcălelii într-un fel sau altul. Pentru că în legătură cu această oportunitate, poate că opțiunile sunt, hai să spunem, multiple. Pot fi anumite condiții care se pun, fiind ultima oportunitate, poți să spui, îți dau șansă, însă în aceste condiții. Poate vor fi acceptate condițiile tale. Însă ori nu vor fi onorate și aici va avea loc o dezamăgire pentru că e cartea desumflării, a dezamăgirii într-un fel sau altul, 7 de cupe. Pentru că este o iluzie. Noi ne facem o iluzie, ni se fac promisiuni, noi dăm o oportunitate, ni se fac promisiuni, însă sunt îmbătat cu apă rece, cum zic eu, da. Vorbe în vânt. Cinci de cupe. 5 de cupe, cartea tristeții, dragii mei. Este cartea dezamăgirii, știm. Este cartea părerilor de rău, este cartea, da, nu știu, tristeții îmi vine. Această persoană a scăpat ceștile de cafea pe jos sau ceaiului pe jos, da, cu ceștile cu ceaiul pe jos. Și mesajul este: ceaiul vărsat nu este sfârșitul lumii. Indiferent, este cartea pierderii, de aia se spune că e cartea tristeții. Indiferent că vei pierde sau cel puțin nu vei ieși pe câștig aici. Deci nu, situația se va repeta și vei ajunge în același punct în care ai fost în trecut. 5 de cupe este cartea trecutului, după care, ca și cum plângem, am avut eșecuri, de ce a trebuit să mi se întâmple mie asta, e casa nu știu ce am de zis, cartea plânsului de milă, da? A tristeții sufletești. Eu înțeleg că vei trece prin aceeași dezamăgire, chiar dacă este ultima oportunitate pe care tu o oferi sau nu contează, poate vei mai da, tu știi. Acum eu nu mă bag în viața nimănui, poate exista și opțiunea să nu fie ultima oportunitate pe care tu ești dispus să o dai. Însă aici e vorba despre nu te lăsa atât de căzut la pământ. Nu e sfârșitul lumii. Chiar dacă tu vezi că nu funcționează și nu funcționează toate aceste oportunități pe care le dai și ajungi mereu în același punct, nu te dezamăgi într-atât încât să zici să devii plângăcios și să zici de ce eu, de ce mie, de ce, nu știu, da, nu e sfârșitul lumii. Tu ești pe picioarele tale, chiar dacă ai avut experiențe urâte și ești rănit. Mai poți fi rănit de-a lungul vieții, stai liniștit, că nu e vorba despre faptul că numai ție ți se întâmplă lucruri rele, tuturor ni se întâmplă, trebuie doar să învățăm, da?
Și mai ales să învățăm din ceea ce se repetă și vedem că ajungem mereu și mereu în același punct. Nu putem să stăm relaxați. Aici e un mesaj pentru alții dintre voi. Nu mai stați atât de relaxați și flexibili și ziceți, lasă că o să vină alte oportunități către mine, lasă că o să fac, dar fără să faci, să miști un pai. Pentru că vei fi în continuare rănit și rănit și rănit. Ți se vor spune multe vrăjeli și tu vei pune botul la acele vrăjeli și după aia vei cădea în butoiul cu melancolie în care vei face o tragedie din viața ta și vei spune de ce, Doamne, mie? Da? Pentru că probabil ai stat și ai dormit așa cumva în papuci prea mult și nu te-ai trezit și na. Când se repetă, e momentul în care să facem click-ul în cap și să zicem wow, stai puțin că eu cunosc povestea asta sau cunosc deja vu, am deja vu și zic nu, stai așa că s-a repetat tot de 2 ori, de 3 ori, nu se mai poate repeta. Când se repetă, este că trebuie să înveți odată. Avem steaua la capătul cărților. Crede că vindecarea se va produce. Tu doar trebuie să crezi. Aici nu e vorba despre credința aia religioasă în care să zicem, Doamne, ajută-mă, eu cred în Tine, eu nu știu, cred în miracole. Nu, aici e vorba despre steaua, înseamnă acea energie interioară sau mă rog, acea energie din interiorul nostru care ne spune, pentru că se zice că e speranța, dar nu speranța care moare ultima, ci acea speranță care ne transmite în interiorul nostru că eu o să fiu bine, o să ies cu bine din situația asta. E imposibil să nu mă vindec de ce s-a întâmplat, e imposibil să nu termin ciclul ăsta repetitiv și imposibil să nu fiu în stare, într-un fel sau altul, să fac lucrurile altfel pe viitor. Ca să nu se mai repete, despre asta e vorba, da? M-a luat sughițul. Da, să bem puțin apă. Da, mai departe, îngerii iubirii. Să crezi în tine. Foarte frumoase mesajele, dragii mei. Factori religioși, da, nu știu dacă are legătură. Mare grijă, ți se spune să ai grijă la stegulețele roșii și poți să iubești fără frică. La capătul cărților avem atrageți sufletul pereche. Pentru unii dintre voi, probabil, în ale iubirii, dragii mei, cei care aveți o relație, nu sunteți lângă persoana potrivită, unii dintre voi, da? Nu e pentru toată lumea, nu o luați personal, pentru că dacă relația e ok, această etalare nu e pentru voi. Sau, mă rog, poate fi pentru voi, însă nu aici, în această secțiune iubire. Factorii religioși ne vorbesc despre diferențe foarte mari dintre noi. Ori sunt diferențe de vârstă, ori sunt diferențe de religie, ori sunt diferențe de, nu știu, fiecare dintre noi gândim diferit, ori sunt diferențe de unul a crescut, să zicem, a lucrat cu el, iar celălalt nu, și aici vorbim despre diferențe, da? Există foarte multe semnale care ți s-au arătat. În ciuda acestor diferențe, pentru că chiar dacă înainte poate erați potriviți sau la început erați potriviți, acum nu vă mai pupați, da? Nu se mai pupă între voi ceva ce se repetă, știți, voi știți, vedeți ce se repetă. În ciuda diferențelor, există și foarte multe semnale care spun, care îți arată, Domne, te îmbezi cu apă rece, dai oportunități peste oportunități, întreabă-te de ce dai sau ai dat atât de multe oportunități. Cât de multe semnale de îmbătat cu apă rece sau de promisiuni deșarte și dezamăgiri continue în privința acestei persoane ai avut și tu nu le-ai văzut sau nu le-ai băgat în seamă.
Nu te lăsa dezamăgit. Cinciul de cupe este cartea tristeții și a fricii. Frica de singurătate, frica de abandon. Putem să vorbim aici despre faptul că poate ai mai avut relații eșuate în trecut și în tine s-a instalat cumva așa o gândire din aia, trebuie să suport pe ăsta. Sau mă rog, să suport perioada asta. Sau a trebuit să suport multe cu persoana asta și totuși îi mai dau o oportunitate pentru că mie mi-e frică să rămân singur, singură și așa mai departe. Și în tine s-a instalat cumva acea senzație de mai bine cu rău decât fără rău cumva. Și aici se spune, poți să iubești fără frică. Nu neapărat să iubești persoana sau să iubești alte persoane, ci e vorba despre faptul că în tine trebuie să se reinstaleze un alt soft în care tu să-ți spui că meriți iubire, meriți să trăiești lângă o persoană care valorează oportunitățile pe care tu le dai și face în așa fel încât relația voastră să fie una sănătoasă. Nu îți zice da și apoi face nu. Da? Pentru că aici se vede că unii dintre voi degeaba continuați să dați oportunități, pentru că tot acolo veți ajunge. Atrageți sufletul pereche. Aici ne arată faptul că nu sunteți lângă persoana potrivită. Poate că nu ar strica să vă gândiți, eu nu zic să vă despărțiți, Doamne ferește, pentru că sunt persoane care iau mot ce zic și eu, Doamne ferește, eu nu vreau să fiu cea care, nu știu, nu vreau să-mi asum despărțirea nimănui, pentru că fiecare dintre noi decidem pentru noi, da, ce vrem să facem. Pur și simplu spune că nu ești lângă persoana potrivită, nu pot să spun altceva. Vei, ca și cum sufletul tău, geamăn sau pereche sau cum vrei tu să-l numești, e în altă parte. Dar tu ești aici prins în această relație de infinite oportunități unde nu vezi de fapt nimic. Și locul tău e în altă parte. Pentru cei singuri, dragii mei, poate, pentru unii dintre voi poate reveni cineva din trecutul vostru în viața voastră și voi ori să ceară o altă oportunitate, ori poate voi veți căuta pe cineva din trecutul vostru cu care vreți să vă împăcați. Dar aici nu pinta bien, cum zice spaniolul, nu se vede să fie ce trebuie pentru voi. Acum, alegerea, bineînțeles că e a voastră. Problema este că tu încă nu te-ai vindecat de persoana asta. Tu n-ai uitat persoana asta, dar nici n-ai uitat ce ți-a făcut. Faptul că tu în momentul de față te simți mai puternic într-atât încât zici, m-am mai pus și eu pe picioare de când m-a părăsit, 5 de cupe, cartea părăsirii, da? Ai trecut prin coșmarul în care ai zis m-a părăsit persoana asta și pentru mine a fost sfârșitul lumii, cumva, da? Dar ți-ai dat seama că de fapt nu a fost sfârșitul lumii, te-ai repus pe picioare, încă există răni, bineînțeles, cu nouă lăsat de băut aici, însă acum ești cumva mai pregătit să dai o oportunitate, inclusiv acelei persoane care cândva ți-a făcut rău. Însă eu aș spune, atenție, pentru că aici avem mesajul, atenție la semnalele sau stegulețele roșii care vor veni. Nu-ți face iluzii, îmi vine să spun aici, cu 7 de cupe,
Nu-ți face iluzii că opțiunile pe care, sau mă rog, nu știu, promisiunile pe care ți le face această persoană se vor și împlini. Nu-ți face iluzii. Tu poți să dai o altă oportunitate, însă fii foarte atent la toate semnalele care vin către tine. Poate tu consideri că această persoană este sufletul tău pereche. Poate tu asta simți. Eu nu zic că nu. Fiecare dintre noi, simțim într-un fel anume. Poate că ar trebui să iei această împăcare, dacă vorbim despre asta, ia-o cu relaxare. Aici, ca și cum taurul respiră, da? Respiră și ia-o încet. Și fii foarte, foarte vigilent și atent la tot ceea ce vezi după ce te împaci, dacă accepti să te împaci cu această persoană. Nu te mai lăsa fript aici. 9 de băți este cartea celui care suflă și în iaurt când s-a fript odată, da? Cu ciorbă. Sau s-a fript de nenumărate ori. Există posibilitatea și la voi să se repete cumva. Pentru unii dintre voi poate fi pozitivă, dar aș spune că este pozitivă doar pentru cei care nu se împacă din disperare sau din motivul că nu s-au vindecat încă de persoana asta. Sau pentru că, nu aș spune aici răzbunare, atenție, nu am semnale să existe o dorință de răzbunare, să-i plătiți cu aceeași monedă, să fiți voi cel care părăsește această persoană. Nu aș spune că e neapărat asta, poate exista o variantă de genul, dar nu aș spune neapărat asta, ci aș spune că nu este pozitivă împăcarea pentru cei care încă nu v-ați vindecat în totalitate de persoana asta. Pentru ceilalți care v-ați vindecat, aici poate fi vorba despre acest mesaj: poți iubi fără frică. V-ați maturizat într-un fel sau altul fiecare dintre voi și vindecarea se va produce. Da. Mai departe, alte mesaje. Avem un mesaj care s-a întors, o să-l luăm imediat, celelalte sunt foarte multe. Avem cheia, încuie și descuie, aici ține de tine. Tu ești cel care, cheia e la tine cumva, da? Avem această imagine, persoana din această imagine are o cheie de aur în mână, o ține ca și cum ar fi conștient că puterea stă în mâinile ei. Ea știe că poate folosi această cheie atât pentru a închide cât și pentru a deschide. Și când închizi o ușă este foarte ok, pentru că rămâi în siguranță când ai închis-o, dar și când o deschizi este foarte ok, pentru că îți permite să ieși în exterior. Așadar, închizi un ciclu, deschizi un alt ciclu, cheia e în mâinile tale. Tu hotărăști ce vrei să faci cu acea cheie. Foarte tare mesajul. Avem scrisoarea. Vorbim despre o surpriză. Probabil că unii dintre voi va fi o surpriză pentru voi ce se va întâmpla în următoarea perioadă, fie că este vorba despre faptul că vedeți din nou dezamăgirea sau surpriza persoanei care vrea să se întoarcă în viața ta. Și avem The Sharks aici, avem rechinii care vorbesc despre putere și supraviețuire. Dragii mei, pentru unii dintre voi vorbim despre faptul că această situație nu va termina, nu te va termina, nu te va omorî cumva, da? Vorbim despre faptul că chiar dacă tu simți că este cumva sfârșitul lumii ce se întâmplă în viața ta,
Aici avem mesajul, va fi nevoie de mult mai mult ca să te învingă și aici vorbim despre putere și supraviețuire. Ce nu te omoară te face mai puternic. Tu vei supraviețui acestei situații. Și avem florile, care vorbesc despre romantism și dulceață. Aici vorbim despre faptul că eu cred că dacă voi credeți în voi, dacă voi credeți că puterea stă în mâinile voastre, cheia e în mâinile voastre, că nu este sfârșitul lumii și că, uite, mai dai ultima oportunitate ca să nu zici că nu ai dat, da? Și ultima oportunitate. Fie că te vei împăca cu persoana din trecutul tău, fie că e ultima oportunitate pe care o dai relației tale sau a partenerului. Când tu crezi cu adevărat în tine, vei vedea și, am vine să spun, frumusețea de după. Poate nu o vezi acum, normal, când suntem într-un 5 de cupe, e sfârșitul lumii din punct de vedere emoțional. Nu putem să concepem că poate fi frumoasă viața după acest capitol. Dar eu cred că da, se va întâmpla la voi. Doar trebuie să crezi. Crede că vindecarea se va produce. Cartea Steaua asta îți spune. Foarte frumoase mesaje, wow! Eliberează-te de vinovăție. Tu știi de ce te simți vinovat. Tu știi. Nu pot să traduc altfel această carte, acest mesaj. Frânează-ți viteza, ritmul și celebrează viața, adică mai bucură-te și tu un pic de viață. Această persoană stă pe un tron aici, mănâncă fructe, i-au căzut fructe pe jos, i-a căzut cupa de vin pe jos și este indiferent. E ca și cum mi se rupe că mi-a căzut toate astea pe jos, o să fac eu curat după aia, acum vreau doar să mă bucur de moment. Așadar, când a fost ultima oară când tu ți-ai dat voie să fii puțin, hai să zicem, nepăsător de ce se întâmplă în jurul tău și să te bucuri de un moment doar cu tine? Poate că au trecut ani de când nu ți-ai mai dat voie. Avem Phoenix aici, mesajul este Phoenix și spune așa. Cum ți se pare acest cum ți se pare acest deznodământ, să zicem, da? Ca un final? Cum ți se pare asta ca un final fericit? Dar aici nu vedem o persoană fericită. Aici vedem o persoană răzvrătită, o persoană care nu-i convine cum s-a terminat povestea. Este furioasă, e cu mâinile în sus către cer și zice, Doamne, dar de ce mi-ai făcut mie așa ceva? De ce a trebuit eu să am acest final al acestei povești, al acestei situații? Nu merit așa ceva. Nimeni nu zice că meriți. Nu merităm lucruri urâte în viață, dragii mei. Noi le luăm tragic pentru că, ego-ul nostru le ia tragic. Dar de ce le ia tragic ego-ul nostru? Și ne răzvrătim împotriva lui Dumnezeu, dar nu trebuie să ne răzvrătim împotriva lui, ci să fim atenți la ceea ce noi am făcut de-am ajuns să repetăm și să repetăm și să repetăm ceva ce ego-ul nostru n-a vrut să accepte, că, Doamne, trebuia să se termine de mult. Degeaba acum ești furios că nu-ți convine că situația se repetă din nou și că semnalele sunt aceleași, promisiunile sunt aceleași, însă nu duc nicăieri. Degeaba te răzvrătești, pentru că n-ai pus piciorul în prag când ai văzut din start că n-ai cu cine, cumva, da?
tu te poți răzvrăti, te poți striga la Dumnezeu și îi poți spune: de ce, Doamne? Calmează-te. Calmează-ți ego-ul și spui: ok, n-am știut, iartă-mă, Doamne, că nu m-am pus pe primul loc, da? Și am dat oportunități. Pentru că aici vorba despre a te elibera de vinovăție. Aici avem două persoane în această imagine. Avem o flacără care pare că, da, flacăra ce înseamnă? Arde, ceva mă arde pe suflet. Și mă duc să-mi cer iertare. Sau aștept ca cealaltă persoană să-mi ceară iertare și nu vine niciodată iertarea și nu vine niciodată cererea, da, de scuze și de iertare și pe mine mă arde pe dinăuntru. Și mă învinovățesc de ce am fost atât de prost sau proastă, că i-am dat atâtea oportunități. Nu-ți servește la nimic, eliberează-te pur și simplu. Du-te cu tine, puneți o cupă de vin, ia și mănâncă, uite aici câte bancheturi și-a făcut această persoană, simte-te tu valoros în viața ta. Nu mai are sens să stai să te dai cu capul de pereți și să te frustrezi și să țipi la Doamne, Doamne, că de ce ți-a făcut asta. Nu. Ia uite, nostalgie la capătul cărților. Avem acel trecut negru, da, avem un nor negru aici, amintirile care te chinuiesc. Vorbești cu prietenii tăi, cu prietenele tale tot timpul despre același lucru. Uite ce mi-a făcut, uite câte oportunități am dat, uite cum mă minte, uite cum... puncte. Aici mesajul este următorul. Centrează-te în acum și aici. Lasă plânsul de milă, lasă ce mi-a făcut, lasă ce mă minte, trezește-te odată din somnul ăsta relaxat și ia atitudine, pentru că vei reuși să treci peste tot. Nu e sfârșitul lumii, nu mai vorbi despre. Închide ușa acelei povești și deschide o altă ușă. Nu mai am altceva pentru voi. Foarte frumoasă etalarea. Dureroasă, într-adevăr, dar na. Vă pup, dragii mei, ne vedem data viitoare.